o veniți cu fița roșie și o zis că musai să ai branding. Că dacă tot ai făcut o firmă, fă-o cum trebuie. Am văzut așa de mulți oameni care muncesc foarte mult la afacerea lor. Au un produs foarte bun, au clienți mulțumiți, pun suflet în ceea ce fac. Dar când îi întreb, spune-mi în două propoziții ce faci și de ce să te aleagă pe tine omul, să opresc și apoi îi răspund, no, păi fac de tăche. Și aceea apare problema. Nu pentru că afacerea lor nu e bună, ci pentru că omul din exterior nu înțelege de ce să aleagă tocmai pe ei. Și am văzut asta de foarte multe ori. O firmă poate avea un serviciu extraordinar de bun, dar dacă mesajul, imaginea și experiența nu spun aceeași poveste, clientul trece mai departe. Și atunci mulți cred că le trebuie doar un logo. Nu. Logo-ul e doar o mică bucățică. Branding-ul începe înainte de culori, înainte de design, de colorat, de măzgălie, de făcut logo. Începe cu întrebările importante. Cine ești? Ce faci? Ce te face diferit? Și de ce ar avea omul încredere în tine și nu în altcineva? Asta facem noi aici la marketingul ardelenesc. Luăm o afacere care există deja și o ajutăm să fie și mai clară, mai memorabilă și mai ușor de ales. Că dacă tot ai făcut firmă, fă-o cum trebuie. No. Sunt curioasă dacă cineva te-ar întreba acum de ce să cumpăr de la tine, ai ști exact ce să răspunzi? Vreau să-mi scrii în comentarii acum să văd exact cum gândești. Dacă nu ești clar în ceea ce faci și nu știi de unde să o apuci, scrie-mi în comentarii sau scrie-mi în privat și te ajut eu.